Discutăm cu colegul meu, Florin Negruțiu. Bună ziua, Florin, și îți mulțumesc tare mult pentru prezență. Florin, vezi calendarul suspendării grevei aici în aer. Încă nu știm exact când se încheie, cum se încheie, vedem exact ce ne vor spune. Și calendarul schimbării puterii. Nu-ți pare puțin că acest calendar al schimbării puterii a grăbit cel al suspendării grevei? 3 săptămâni n-am reușit să găsim bani. Deodată am găsit bani când tic-tac, tic-tac era schimbarea. Da. Cele două calendare sunt legate între ele, deși nu ar trebui să fie. Eu cred că liderii de sindicate din educație au greșit, anunțând astăzi că suspendă greva. Dacă te uiți pe hârtie, n-au obținut nimic. Au obținut niște verbe la viitor. Adică salariul debutantului din învățământ va fi la nivelul salariului mediu brut pe economie, da? Iar salariile profesorilor vor crește de la 1 ianuarie 2024. Aceste modificări vor fi consfințite într-o nouă ordonanță de urgență care se va da, asta a fost condiția, doar dacă greva se suspendă sau încetează. Asta este o primă observație. A doua observație este că profesorii n-au negociat cu cine trebuie. Au negociat cu un premier care își dă demisia. Care peste o oră își dă demisia și nu-și mai asumă nimic. Nu mai decontează nimic. Pleacă acasă. Nici măcar nu rămâne în guvern. Se duce la senat și se pensionează. Mă rog. Altfel spus, noul premier de la PSD, domnul Ciolacu, ar trebui să pună în aplicare o înțelegere parafată de fostul premier. Ori din punct de vedere practic al concreteții negocierii, eu nu pot negocia cu tine, da? De pildă o mărire de salariu. Vin la tine și îmi spui și spun vreau și o mărire de salariu. Și tu îmi dai un dublu salariu, pentru că știi că mâine pleci. Nu? Ești generoasă astăzi pentru că mâine nu te mai interesează dacă cel care sau cea care va veni în locul tău îmi dă mărirea de salariu sau nu mi-o dă. Își ține promisiunea sau nu? Iar e o chestie de promisiuni, de credibilitate. Dacă cel care vine ține promisiunea pe care a luat-o altul. Nu? Da. Atunci nu ar fi fost normal ca profesorii să negocieze cu viitorul premier care pune în aplicare programul de guvernare, care are cheile bugetului, care poate să dea sau nu poate să dea aceste creșteri salariale. Deci, așa cum ai spus și tu, această negociere este în aer, totul este o promisiune, profesorii au fost, după părerea mea, duși încă o dată cu preșul, așa cum li s-a mai întâmplat în 2018, când li s-au mărit salariile cu 50% și n-au văzut mărirea respectivă, așa cum s-a întâmplat cu Pactul pentru Educație de ani de zile. Avem într-o lege faptul că trebuie să dăm 6% din PIB către educație. Nici pomeneală de așa ceva. Pentru că politicienii au nevoie de liniște. Liniște, profesorii să se întoarcă la catedre, să-și vadă de treaba lor și politicienii să-și vadă de treaba lor. Treaba lor care este? Treaba lor este împărțirea resurselor la guvernare. Faptul că niște zeci de mii de oameni au ieșit în stradă i-a încurcat. I-a întârziat și i-a enervat. Pentru că toate reacțiile politice, de la președintele Klaus Iohannis până la ultimul ministru, au fost pline de țâfnă, nu? Cum vă permiteți voi să veniți să ne stricați nouă înțelegerile pe care le avem programate pentru vara asta și concediile? Ne stricați concediile. Stați în stradă și ne stricați nouă vacanțele. Da, chiar și călătoriile. De asta, cum crezi, Sorin, că se derulează rotativa? Și mă uit aici la UDMR. E clar că s-au făcut planuri și cu și fără. Dar cred că le-ar conveni mai mult fără, din punctul de vedere al împărțirii puterii, și acea variantă spusă de PSD era impecabilă. UDMR să nu mai fie la guvernare, dar să-i susțină în continuare în Parlament. Practic, PSD și PNL obțin tot ce vor. Da. Și ministerele și susținerea UDMR. Da, s-a întâlnit hoțul cu prostul, adică nu-ți dăm nimic, dar ne susțin, nu? De ce ar reprezenta această schimbare de scaune în jurul mesei o tensiune suplimentară în societate? Cu ce mă afectează pe mine? Cu ce te afectează pe tine, cu ce îi afectează pe cei care se uită faptul că vine Ciucă, vine Ciolacu, pleacă Ciucă, vine Popescu, pleacă Petrescu și tot ei sunt acolo. Diferența între PSD și PNL nu este în momentul ăsta.
o diferență fundamentală. Cele două partide sunt de o făptură și de o seamă, cum e. Amândoi suntem de o mamă, de o făptură și de o seamă. UDMR este bun la guvernare, că asigură o supra-majoritate, o supra-stabilitate. Singurul lucru care îi deranjează, singurul lucru care îi încurcă foarte tare e poporul ăsta, care din când în când mai iese și mai protestează, nemulțumit de viața asta pe care o duce în România, care pentru unii este o lume minunată, știi? Da, desigur. Unii îndrăznesc să protesteze și să le strice lor liniștea. Că se face rotativa în mod realist și în mod concret, nu înseamnă absolut nimic pentru omul de rând. Absolut nimic. Aceeași guvernare va fi. Ca ieri. Cu ce va fi mai rău sau mai bun noul premier decât fostul premier? Vedem, facem un bilanț la final, sigur, Florin, dar vreau să-ți mai arăt ceva. Vreau să te întorc un pic repede în timp, dar să revenim la ziua de astăzi, pentru că vreau să vă arăt și dumneavoastră, doamnelor și domnilor, un filmuleț cu fostul premier Emil Boc, care este artizanul tăierilor de salarii de acum aproape 14 ani, nu-i așa, Florin? A postat un clip pe o rețea de socializare în care apare cu coasa pe un câmp cu iarbă. Niciun cuvânt, dar imaginile nu le pică bine celor care au suferit în guvernarea lui. Haideți să le vedem. Doamnelor și domnilor, acum doar 24 de ore era făcută postarea aceasta. Noi ne reamintim momentul cu Emil Boc și tăierea de salarii. Practic, ne-am raportat la acel moment de foarte multe ori. Acum, metaforic, parcă tot acolo ne duce cu gândul, nu? Da, e o linie fină între a fi simpatic și a fi ridicol în politică. Domnul Boc a mai cosit la viața lui. Au mai apărut imagini cu domnul Boc și coasa, simpatice. Pentru că domnul Boc nu este neapărat un politician gomos. După ce a plecat de la Palatul Victoria, a devenit un politician destul de popular. Cumva el s-a creat după ce a pierdut funcția importantă. După ce a devenit primar la Cluj, și-a construit o nouă imagine destul de simpatică. Dar imaginea asta este ridicolă. Domnul Boc probabil a încercat să dea o lovitură de imagine, efectul este ridicol. Cu cămeșa aia neagră, cu coasa aia mai mare decât domnia sa, și într-un moment inadecvat, pentru că asta face diferența între a fi simpatic și a fi ridicol. În momentul în care țara fierbe, domnul cu coasa se iaptănă. Dar arată asta cumva o detașare totală a lui? Exact. A părut pentru că domnul de multe Boc, ori domnul că Boc nu este de la partidul din Cluj, nu știu. Este totuși din partidul de guvernare. Nu? Care ar trebui să rezolve niște crize. Crize în cascadă. Domnul Boc ne dă un mesaj. Care este mesajul pe care domnul cu coasa, domnul cu negru, în negru cu coasa îl dă alegătorilor? Asta voiam să te întreb și eu, dar ce mesaj ne dă nouă în momentul ăsta, Emil? Cum o fi ales momentul? Ce mesaj vrea să dea? Cât de departe este de lumea dezlănțuită asta în care trăim noi? Nu vrea să dea niciun mesaj, dar a crezut că e simpatic încă o dată, că lumea va zice, vai ce tare este Boc, că uite, cosește ca un om de rând. Este unul dintre noi. Nu este unul dintre noi. De fiecare dată când politicienii încearcă să pară că sunt oameni obișnuiți, încă o dată, tonul face muzica. Trebuie să fii foarte atent la nuanțe. Și la moment, da? Momentul când să dai astfel de mesaje. Momentul a fost prost ales pentru domnul Boc și interpretarea a fost destul de proastă, drept care efectul a fost ridicol. Florin Negruțiu, mulțumesc tare mult! Mulțumesc și eu!